Bună ziua! Numele meu este Cristina Salcărotaru și împreună vom parcurge cel de-al treilea topic, corelații legislative, al unității 6.1. Poluarea, efect al diverselor activități umane, atât individuale cât și industriale, are ca efect pe plan legislativ stabilirea unui regim juridic specific în ceea ce privește protecția mediului. Din acest punct de vedere, am afirmat în unitatea 1 stabilirea legislației Uniunii Europene generale și specifice pentru poluanții toxici, că reglementarea poluanților toxici nu poate fi restrânsă doar la actele normative care au ca domeniu principal reglementarea regimului juridic al acelor poluanți. Aceste acte normative, ce se regăsesc în unitatea 3, întregesc împreună cu cele din unitățile anterioare reglementarea poluanților proveniți din activități specifice. Aceste reglementări fac obiectul unității 3, alături de urmărirea modificărilor legislative datorate unor abrogări sau modificări ale unor acte normative conexe sau ce stau la baza instituirii unor obligații în domeniul cercetat. Corelațiile legislative privind poluanții gazoși urmărește prezentarea de acte normative care fac trimitere către alte domenii de reglementare, dar care au efect asupra reducerii poluării atmosferei cu poluanți gazoși. Un prim domeniu este cel al transporturilor și industriei auto și privește emisiile provenind de la vehicule ușoare pentru pasageri și de la vehicule ușoare comerciale, precum și accesul la informațiile referitoare la repararea și întreținerea vehiculelor. Astfel, prin regulamentul 715 din 2007, privind omologarea de tip autovehiculor, sunt stabilite cerințe tehnice armonizate pentru omologarea de tip autovehiculor provenind din anumite categorii și a pieselor de schimb, cum ar fi dispozitivele pentru controlul poluării în ceea ce privește emisiile acestora, valorile limită la emisii pentru Euro 5 și Euro 6 privind masa poluanților gazoși specifici și masa materiei de particule materiale, valori limită pentru emisiile de monoxid de carbon și de hidrocarburi la țeava de evacuare după încercarea de pornire la rece. În corelație cu primul domeniu se află Directiva 63 din 1994 privind controlul emisiilor de compuși organici volatili, COV, rezultați din depozitarea carburanților și din distribuția acestora de la terminale la stațiile de distribuție a carburanților. Acest act normativ a avut în vedere faptul că emisiile de COV din rețeaua de depozitare și distribuție a carburanților reprezintă aproximativ 5% din emisiile totale de compuși organici volatili provocate de om în cadrul comunității și sunt o contribuție semnificativă la poluarea aerului, în special în zonele urbane. O altă corelație legislativă se poate face prin intermediul Directivei 42 din 2004 privind limitarea emisiilor de compuși organici volatili cauzate de utilizarea de solvenți organici în anumite vopsele și lacuri și în produsele de refinisare a vehiculelor. Acest act normativ stabilește valori limită maxime pentru conținutul de COV pentru vopsele și lacuri pentru produsele de finisare a vehiculelor. Ca o soluție pentru o problemă actuală de mediu și anume depoluarea aerului sau prevenirea poluării sale cu emisii de dioxid de carbon, a fost emisă în anul 2000 Directiva 31 privind stocarea geologică a dioxidului de carbon, act normativ, ce prin viziunea abordată a dus și la modificarea altor 7 directive și a unui regulament. Scopul stocării geologice a dioxidului de carbon, sigure din punct de vedere al mediului, este reținerea permanentă de dioxid de carbon, astfel încât să se prevină și atunci când acest lucru nu este posibil, să se elimine pe cât posibil efectele negative și orice riscuri pentru mediu și sănătatea umană. Dacă atenția este în general atrasă asupra noxelor din surse mobile, Regulamentul 1628 din 2016 vine cu reglementări privind monitorizarea emisiilor de poluanți gazoși
provenind de la motoarele cu ardere internă în circulație, instalate pe echipamente mobile fără destinație rutieră. Fiind un domeniu mai nou, ca și concept, acest regulament a fost deja completat prin regulamentul 655 din 2017. Corelațiile legislative privind metalele grele în aer privesc două aspecte diferite. Protecția aerului presupune un efort comun al statelor, astfel că este necesară comunicarea și schimbul reciproc de informații. Acestea se realizează în baza următoarelor acte normative. Un prim act este decizia 850 din 2011 de punere în aplicare și de stabilire a normelor pentru directivele 107 din 2004 și directiva 50 din 2008 în ceea ce privește schimbul reciproc de informații și raportarea privind calitatea aerului înconjurător. Un alt act este regulamentul 166 din 2006 de instituirea unui registru european al emisiilor și transferului de poluanți. Prin acest regulament se stabilesc limite maxime de emisie de anumiți poluanți în aer, apă, sol, funcție de tipul de activitate și peste care este obligatorie raportarea. Acest registru european, integrat și coerent, constituie o bază de date fiabile pentru public, industrie, oameni de știință, societăți de asigurare, autorități locale, organizații neguvernamentale și alți decidenți pentru comparații și decizii ulterioare în probleme de mediu. Emiterea acestui registru este urmarea aplicării deciziei 61 din 2006 privind încheierea în numele Comunității Europene a protocolului CEE-ONU privind registrele emisiilor și transferurilor de poluanți și constituie legătura legislației Uniunii Europene cu legislația internațională. În concluzie, primul aspect vizează legătura poluării cu metale grele cu dreptul la informare al statelor și cetățenilor cu privire la calitatea mediului înconjurător, atât ca reglementare a Uniunii Europene, cât și ca reglementare internațională. Al doilea aspect vizează legăturile ce pot fi făcute în vederea reducerii emisiilor de metale grele în aer prin aplicarea principiului prevenirii și reglementarea conținutului de astfel de poluanți în produse. Un exemplu este cel al Directivei 70 din 1998 privind calitatea benzinei și a motorinei, care prevede în anexa 1 specificații de mediu aplicabile carburanților de pe piață destinați vehiculelor echipate cu motor cu aprindere prin scânteie, un conținut de plumb de 0,05 gram pe litru. Această limită se află în concordanță cu prevederile conținute în anexa 9 a regulamentului 582 din 2011 de punere în aplicare și de modificare a regulamentului 595 din 2009 cu privire la emisiile provenite de la vehicule grele Euro 6. Corelațiile în acest domeniu pot excede domeniului metale grele și întregesc domeniul protecției apelor prin riscurile de mediu reprezentate de medicamente și evaluarea și monitorizarea calității apei pentru scăldat. Pentru riscurile prezentate de medicamente asupra mediului, este necesară trimiterea la decizia de punere în aplicare 495 din 2015 de stabilirea unei liste de supraveghere a substanțelor pentru monitorizare la nivelul Uniunii Europene în domeniul apei, corelată cu Directiva 105 din 2008 privind standardele de calitate a mediului în domeniul apei și Directiva 60 din 2000 de stabilirea unui cadru de politică comunitară în domeniul apei, ambele prezentate în unitatea 1. Această abordare strategică include propuneri care să permită luarea în considerare a impactului medicamentului asupra mediului și a unui mod mai eficace în cadrul procedurii de introducere pe piață a medicamentelor. Important este faptul că, deși reglementările din domeniul farmaceutic cuprind specificații
privind existența metalelor grele în medicamente, doar privite ca efect negativ asupra sănătății umane, prin actuala abordare se va face trecerea și la poluarea mediului. O altă corelație legislativă poate fi făcută cu Directiva 7 din 2006 privind gestionarea calității apei pentru scăldat. Această directivă impune statelor membre evaluarea și monitorizarea calității apei pentru scăldat, adică a oricărui element al apelor de suprafață, unde autoritatea competentă preconizează că un număr mare de oameni vor fi prezenți la scăldat și în care nu a impus o interdicție permanentă sau nu a emis o recomandare permanentă împotriva scăldatului. Corelațiile legislative privind metale grele în sol sunt făcute cu reglementări internaționale și cu reglementări ale Uniunii Europene privind deșeurile periculoase prin conținutul lor de metale grele. Problema deșeurilor devine una transfrontalieră ca urmare a transportului acestora pe teritoriul altor state în vederea eliminării prin depozitare. Corelația poate fi urmărită astfel. La nivelul internațional a fost adoptată Convenția de la Basel privind controlul transporturilor transfrontaliere de deșeuri periculoase și al eliminării acestora, la care comunitatea este parte. Acest act normativ internațional este pus în aplicare în Uniunea Europeană prin adoptarea regulamentului 259 din 1993, care a stabilit norme de reducere și control a transporturilor menționate anterior, ulterior abrogat prin regulamentul 1013 din 2006 privind transferurile de deșeuri. Acest regulament ia în considerare o procedură mai strictă de transfer a deșeurilor, inclusiv a celor periculoase. Pentru a nu ajunge în această situație a transferurilor de deșeuri, în cazul în care nu se poate evita generarea lor, deșeurile ar trebui refolosite sau recuperate în vederea valorificării materialelor sau a energiei. În acest sens, un exemplu poate fi Directiva 66 din 2006 privind bateriile și acumulatorii și deșeurile de baterii și acumulatori. Această directivă impune reglementări fie corelând admiterea pe piață cu cantitatea de mercur din acestea, fie impune statelor membre rate minime de colectare, de reciclare și de eficiență privind reciclarea. Totuși, directiva permite eliminarea bateriilor sau acumulatorilor portabili colectați care conțin cadmiu, mercur sau plumb prin depozitare sau stocare subterană dacă se stabilește că eliminarea ar trebui să fie o opțiune preferată reciclării. Corelațiile legislative privind poluanții organici persistenți privesc, pe de o parte, urmărirea modificărilor legislative ale Uniunii Europene ca urmare a modificării reglementărilor internaționale identificate în Unitatea 1 și, pe de altă parte, legăturile legislative ale Regulamentului 850 din 2004 cu acte normative ce reglementează diferite activități. Pentru aducerea la zi a reglementării privind poluarea atmosferică transfrontalieră cu poluanți organici persistenți, în baza protocolului din 1998, trebuie urmărite deciziile Uniunii Europene de acceptare a modificărilor aduse acestuia. Ultima modificare este cea evidențiată de decizia 769 din 2016 privind acceptarea modificărilor aduse protocolului din 1998 la Convenția din 1979 asupra poluării atmosferice transfrontaliere pe distanțe lungi, referitor la poluanții organici persistenți. Sunt necesare însă următoarele precizări. Aceste acte internaționale pot fi ratificate și individual de către state. Pentru situația în care un stat membru al Uniunii Europene, semnatar în mod individual al Convenției, nu aderă și la una din modificările ulterioare ale acesteia, dar față de care Uniunea Europeană a luat decizia de aplicare,
prin forța obligatorie a actului de acceptare a modificării și prin intermediul unui regulament, al unei decizii sau a unei directive, se impune către acel stat respectarea modificării neacceptate în mod individual. Conform acestui principiu, trebuie urmărite deciziile de acceptare a modificărilor. În mod particular, pentru Uniunea Europeană și pentru poluanții organici persistenți, acestea se reflectă în modificările regulamentului 850 din 2004 privind poluanții organici persistenți, generate de modificările impuse de Conferința Părților în ceea ce privește Convenția din 1979 sau de modificările aduse Convenției de la Stockholm. În ceea ce privește corelațiile legislative în domeniul poluanților organici persistenți, prin stabilirea legăturilor regulamentului 850 din 2004, se poate aminti regulamentul 649 din 2012 privind exportul și importul de produse chimice care prezintă risc. Produsele chimice și articolele a căror utilizare este interzisă în cadrul Uniunii Europene în vederea protejării sănătății oamenilor sau a mediului și enumerate în anexa 5 a acestui regulament, au interdicție la export. Legătura cu domeniul este dată de faptul că anexa 5, produse chimice și articole care fac obiectul unei interdicții la export, în partea A, indică un număr de 18 poluanți organici persistenți, enumerați în anexele A și B la Convenția de la Stockholm, transpusă prin regulamentul 850 din 2004. Un alt act normativ corelat este decizia 955 din 2014 de modificare a deciziei 532 din 2000 de stabilirea unei liste de deșeuri în temeiul directivei 98 din 2008 privind deșeurile. Am precizat că deșeurile care conțin poluanți organici persistenți fac parte din categoria deșeurilor periculoase. Pentru clasificarea unui deșeu ca fiind periculos, atunci când s-ar putea atribui coduri atât de deșeuri periculoase cât și de nepericuloase, se ia în considerare respectarea sau depășirea limitelor de concentrație indicate în anexa 4 la regulamentul 850 din 2004. Depășirea acestor concentrații are ca efect clasificarea deșeurilor ca fiind deșeuri periculoase. Regulamentul 1907 din 2006, cunoscut ca regulamentul REACH, stabilește dispoziții referitoare la substanțe și amestecuri care trebuie să se aplice producerii, introducerii pe piață sau utilizării unor asemenea substanțe ca atare în amestecuri sau în articole, precum și introducerii pe piață a amestecurilor. Este un regulament deosebit de complex, care se bazează pe principiul că este în sarcina producătorilor, a importatorilor și a utilizatorilor din aval al procesului de producție să se asigure că introduc pe piață sau utilizează substanțe care nu au efect advers asupra sănătății umane sau asupra mediului. Directiva 75 din 2010 arată că atunci când poluanți organici persistenți se pot produce în mod neintenționat în unele activități industriale, aceste activități intră sub incidența reglementărilor privind emisiile industriale, prin intermediul căreia se impun aplicarea anumitor măsuri de gestionare a emisiilor de astfel de poluanți. Corelațiile legislative ale acestui domeniu privesc 5 aspecte diferite. Interpretarea trimiterilor la un act normativ abrogat, trimiterea la reglementările care privesc controlul, necesitatea creării de sisteme de formare inițială și de formare suplimentară și de sisteme de certificare, aplicarea Convenției de la Rotterdam și alte documente.
Primul aspect aduce în discuție interpretarea trimiterilor din cadrul unui act normativ la un alt act normativ abrogat. Regulamentul 396 din 2005, care este și de modificarea Directivei 414 din 1991, trebuie raportat la Regulamentul 1107 din 2009 privind introducerea pe piață a produselor fitosanitare, deoarece acesta din urmă a abrogat Directiva 414 din 1991. Reglementările naționale privind transpunerea directivelor 362 din 1986, 363 din 1986 și 642 din 1990, cu toate modificările lor, nu ar mai trebui să-și găsească aplicare, deoarece, prin abrogarea lor de către Regulamentul 396 din 2005, la nivelul statelor trebuie să se respecte întocmai prevederile acestuia și nu cele de transpunere a actului principal, directivă, acum abrogat. În ceea ce privește trimiterea la reglementările care privesc controlul, deși ar trebui să fie simplu, cercetând modificările aduse Regulamentului de punere în aplicare 662 din 2016, privind un program de control multianual și coordonat al Uniunii pentru anii 2017, 2018 și 2019, de asigurare a respectării limitelor maxime de reziduri de pesticide și de evaluarea expunerii consumatorilor la rezidurile de pesticide din și de pe alimente de origine vegetală și animală, constatăm că acesta a fost abrogat de Regulamentul de punere în aplicare 660 din 2017, privind un program de control multianual coordonat al Uniunii Europene pentru anii 2018, 2019 și 2020. Deoarece actul normativ de abrogare vizează controlul pentru anii 2018 și 2019, considerăm că Regulamentul 662 din 2016 mai este aplicabil pentru controalele aferente anului 2017. Un alt act normativ important este Directiva 63 din 2002 de stabilirea metodelor comunitare de prelevare de probe pentru controlul oficial al rezidurilor de pesticide, de pe și din produsele de origine vegetală și animală și de abrogarea Directivei 700 din 1979. Acest act armonizează metodele de prelevare a probelor din produsele de origine vegetală sau animală în scopul determinării nivelului de reziduri de pesticide. Al treilea aspect evidențiază necesitatea creării de sisteme de formare inițială și de formare suplimentară și a celor de certificare în acest domeniu. Sistemele de formare inițială și de formare suplimentară sunt aplicabile pentru distribuitori, consilieri și utilizatori profesioniști de pesticide. Sistemele de certificare vizează înregistrarea acestor sisteme de formare, astfel încât cei ce folosesc sau vor folosi pesticide să fie perfect conștienți de riscurile potențiale pe care le prezintă aceste produse pentru sănătatea umană și pentru mediu, precum și de măsurile care trebuie luate pentru reducerea acestor riscuri pe cât posibil. Pentru utilizatorii neprofesioniști, care în general nu au același nivel de cunoștințe și pregătire în domeniu, se consideră că cei care au beneficiat de formarea inițială și suplimentară, inclusiv de certificare, ar trebui să ofere recomandări, în special pentru manipularea și depozitarea în siguranță a pesticidelor, precum și pentru eliminarea ambalajelor. Și în acest domeniu este importantă aplicarea reglementărilor internaționale. Convenția de la Rotterdam privind procedura de consimțământ prealabil în cunoștință de cauză a
aplicabilă anumitor produse chimice și pesticide periculoase care fac obiectul comerțului internațional, a fost aprobată, ratificată de Uniunea Europeană prin decizia 730 din 2006. Prin regulamentul 649 din 2012, se pune în aplicare la nivelul Uniunii Convenția de la Rotterdam. De asemenea, regulamentul pune în aplicare o cerință a Convenției de la Stockholm privind poluanții organici persistenți, întrucât interzice exportul de produse chimice identificate drept poluanți organici persistenți în cadrul Convenției, cu excepția cazului în care există anumite scutiri prevăzute specific de Convenție. Scopul Convenției de la Rotterdam este să promoveze responsabilitatea comună și eforturile de cooperare în rândul părților implicate în comerțul internațional cu produse chimice periculoase, în vederea protejării sănătății publice și a mediului de daunele potențiale și pentru a contribui la utilizarea rațională, din punct de vedere ecologic, a acestor produse chimice. Convenția a fost elaborată pe baza experienței dobândite în punerea în aplicare a orientărilor de la Londra aplicabile schimbului de informații privind produsele chimice care fac obiectul comerțului internațional, ale Programului de Mediu al Organizației Națiunilor Unite, UNEP, și a Codului de Conduită Internațional privind distribuția și utilizarea pesticidelor al Organizației Națiunilor Unite pentru Alimentație și Agricultură, FAO. Dintre documentele care nu au caracter obligatoriu, însă, prin importanța subiectului abordat, trebuie a fi amintite, se află comunicarea Comisiei către Parlamentul European și Consiliu privind perturbatorii endocrini și proiectele de acte ale Comisiei de definire a criteriilor științifice pentru stabilirea acestora în contextul legislației Uniunii Europene privind produsele fitosanitare și produsele biocide, precum și rezoluția Parlamentului din 15 noiembrie 2011 referitoare la sănătatea albinelor și provocările pentru sectorul apicol ca urmare a utilizării de produse pesticide. Actele normative cuprinse în această unitate sunt prezentate succint și nu beneficiază de trimiteri către accesări prin linkuri specifice. Rolul acestei unități este acela de a facilita înțelegerea complexității legislației și de a deschide ferestre pentru acei cursanți care doresc o aprofundare a domeniului. Vă mulțumesc pentru atenția acordată, membrii care au participat la elaborarea acestui curs.